Salut! Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: Trump spune că i-a dat lui Putin un termen psihologic pentru încetarea focului. Rusia și Statele Unite convin asupra unor proiecte comune de exploatare a metalelor din pământul rare. Trump îl avertizează pe Zelensky despre probleme mari dacă acordul cu fosile este refuzat. Trump nu a exclus un al treilea mandat, există metode pentru a face acest lucru. Putin nu va avea nimic de spus la negocierile de pace, spune Zelensky. Donald Trump spune că i-a dat lui Putin un termen psihologic pentru încetarea focului. Ia să vedem despre ce e vorba. Președintele rus Donald Krasnov Trump consideră că președintele american Vladimir Putin, cum sună asta? Sună un pic așa, ce vrea să zic ăsta, eu încurcat? Nu i-am încurcat. Ăștia sunt. Că e unul, că e celălalt, veți vedea, sunt aceeași material, același revizionism, aceeași retorică, aceleași metode. Aceștia doresc să ajungă la un acord de încetare a focului în Ucraina, dar a adăugat că a stabilit un termen psihologic pentru ca Rusia să fie de acord cu acesta. Bă, băiatule, pe noi încerci să ne prostești cu termenele tale psihologice, minciunile astea pe bune. Ne-am prins cu toții că ești omul rușilor. Răspunsul direct al lui Trump la întrebarea dacă există un termen limită pentru ca Rusia să fie de acord cu încetarea focului, acesta spune este un termen limită psihologic. Dacă cred că ne înșală, nu voi fi fericit. Întrebat dacă crede că Rusia se târăște, adică tărăgânează această problemă, Trump a spus că nu știe. Nu cred că Putin nu ar vrea să facă o înțelegere, a spus președintele americano-rus Trump. Trump a spus imediat că președintele ucrainean Volodymyr Zelensky s-ar confrunta cu mari probleme dacă s-ar retrage din acordul cu Statele Unite ale Americii. Și mi se pare o chestie foarte, foarte jenantă. Hai să vedem despre ce vorba. Asta e articolul. Trump îl avertizează pe Zelensky. Președintele Donald Trump și Krasnov, a declarat reporterilor că președintele Zelensky vrea să se retragă dintr-un acord de exploatare a pământurilor rare și l-a avertizat cu privire la probleme mari dacă face acest lucru. Potrivit Reuters, Trump spune că Zelensky încearcă să iasă din acordul cu pământuri rare și dacă o va face, va avea probleme mari probleme. Big problem. În plus, Trump a reiterat că Ucraina nu va deveni niciodată membra a NATO, în ciuda dorinței lui Zelensky de a adera la alianță. El vrea să fie membru al NATO, dar nu va fi niciodată membru al NATO, el înțelege asta, a spus Donald Trump. Mergem mai departe. O știre foarte interesantă, nu-i așa? Pentru că ce le interesează pe Donald Krasnov Trump? Bănuțul și resursele. Ia să vedem cum se împrietenește el cu Rusia. Rusia și SUA convin asupra unor proiecte comune de exploatare a metalelor din pământuri rare. Comisarul lui Putin pentru cooperare internațională, Kiril Dmitriev, a anunțat începerea negocierilor dintre Rusia și Statele Unite ale Americii privind proiectele comune de extracție a metalelor pământurilor rare. Dmitriev, într-un interviu cu o publicație rusă de propagandă Izvestia, spune că discuțiile dintre Moscova și Washington se referă la metalele pământurilor rare, care reprezintă un domeniu important de cooperare între cele două țări. El a subliniat că se discută nu numai despre metale, ci și despre alte proiecte cu Rusia. Bă, da, eu nu înțeleg unde sancțiunile dacă faci proiecte cu Rusia. Ai obținut deja pacea, Trumpe? Nu ai obținut-o. Păi, dar tu deja faci business as usual cu Rusia. Și mai mult decât business as usual, te bagi la proiecte noi, nu? Deci cam ești pe mână cu Putin. Ești omul rușilor. Hai să vedem. În urma discuțiilor dintre Statele Unite ale Americii și Ucraina, cu privire la un posibil acord minier, președintele rus Vladimir Putin a propus ca Statele Unite să exploreze împreună zăcămintele rusești de pământuri rare ca parte a unui viitor acord economic între țări.
Dimitriev a mai spus că unele companii și-au exprimat deja interesul să participe la astfel de proiecte, deși nu a dezvăluit anumite companii sau detalii suplimentare. Izvestia susține că problema cooperării ar putea fi discutată în continuare în cadrul următoarei runde de negocieri ruso-americane, care, conform previziunilor, ar putea avea loc la mijlocul lunii aprilie în Arabia Saudită. Discutăm acum despre pierderile rusești în Ucraina în ziua 1132 a războiului, la data de 31 martie, 1230 de militari, 4 tancuri, 3 vehicule blindate de luptă, 30 de piese de artilerie și un sistem de luptă, un sistem antiaerian. Acestea sunt pierderile în mare ale rușilor în ultimele 24 de ore și aici vedeți întreaga listă cu pierderile rusești, atât din ultimele 24 de ore, cât și de la începutul invaziei. Aoleo, ce avem noi aici? Ce avem noi aici? Păi Trump, iată că nu este prea democrat. Știu că este republican, dar nu este democrat în sensul bun al cuvântului, în sensul democrației. Deci nu prea apără democrația. El nu exclude un al treilea mandat. Există metode pentru a face acest lucru. Măi, să fiu al naibii. De cam asemeni cu Putin. Și o să vedem și de ce imediat în articol, mi se pare un lucru foarte interesant. Președintele Trump nu a exclus să candideze pentru un al treilea mandat prezidențial, spunând că există metode în acest sens. Într-un comentariu pentru NBC News de duminică, acesta spune, alegerea unui președinte pentru mai mult de 2 mandate este interzisă, ca idee, o paranteză înainte de ce spune Trump, este interzisă de Constituția SUA. În același timp, Trump a spus că nu glumește cu privire la o astfel de posibilitate. Mulți oameni vor să o facă, a spus el, referindu-se la aliații săi. În același timp, el a menționat că a fost concentrat pe momentul actual și este prea devreme să se gândească la asta. Întrebat dacă vrea să candideze pentru un alt mandat, Trump a spus, îmi place să lucrez. Întrebat dacă i s-au prezentat planuri care să-i permită să candideze pentru un al treilea mandat, Trump a răspuns, există metode prin care s-ar putea face asta. Sigur că există metode în care să decapitezi democrația și să încalci Constituția. Există metode. Păi, ia să vedem, Putin n-a făcut la fel. Trump a fost întrebat despre un posibil scenariu în care vicepreședintele J.D. Vance ar candida pentru postul și apoi i-ar preda rolul lui Trump. Președintele a răspuns că aceasta este una dintre opțiuni, dar există și altele. Bă, ăsta știe și ce vrea să facă. Asta, de fapt, e metoda prin care Putin a făcut rocada cu Medvedev, dacă vă aduceți aminte, pentru că Constituția Rusiei permitea doar 2 mandate, iar la un moment dat s-a terminat al 2-lea mandat al lui Putin și a candidat Medvedev, care a devenit Medvedev președinte la un moment dat și l-a numit pe Putin premier, dacă vă aduceți aminte, dar de fapt Medvedev nu conducea nimic, Putin era șeful și apoi au modificat Constituția ca să poată candida cât vrea mușchii lui. Așa vrea și ăsta, trompetarul, după model rusesc, dar nu este un agent de influență a Rusiei, de ce să nu facă precum fac rușii? Rugat să împărtășească o altă metodă, Trump a spus pur și simplu nu vrea să spună. NBC News notează că modificarea Constituției SUA pentru a elimina limita de 2 mandate ar fi o sarcină extrem de dificilă care necesită fie votul a 2/3 din Congres, fie a 2/3 din statele care sunt de acord cu să convoace o convenție constituțională pentru a propune modificarea. Fiecare cale ar necesita ratificarea de către 3/4 din state. Trump a comentat anterior posibilitatea de a candida pentru un al 3-lea mandat ca președinte, deși republicanii au respins aceste comentarii ca fiind glume sau că președintele care își îndepărtează criticii. Bun, deci treaba e serioasă în Statele Unite ale Americii, așa cum se vede, ei sunt pe un drum al lor,
dar nu-și dă seama pentru că și-au ostilizat foarte mult Europa, și-au ostilizat foarte mult lumea liberă și dacă Uniunea Europeană spune nu dolarului, la un moment dat, pentru că au băgat băieții și tot felul de tarife și nenorociri, și vor să distrugă Uniunea Europeană și la un moment dat Europa nu este obligată să tranzacționeze în dolarul american. Cine să mai tranzacționeze? Hopa că, China și Rusia deja fac schimburi în yuan și în ruble. Țările BRICS au și ele, a apărut și criptomonede, nu vă recomand, dar ca idee. Și dacă Europa se retrage, dolarul american se duce la mama lui înapoi la Washington acasă, cu 120% din produsul intern brut datorie Statele Unite ale Americii, se vor împrumuta foarte, foarte scump după acest episod. Așa că Donald Krasnov Trump poate distruge America. Întrebarea va fi cine va cădea, MAGA sau Statele Unite ale Americii? Cine va dispărea? Bun. Nu ne mai lungim, mergem pe alt subiect interesant. Putin nu va avea nimic de spus la negocierile de pace, spune Zelenski. Și aici avem un articol foarte, foarte interesant, din care o să spicuim puțin. Președintele Volodymyr Zelenski a declarat pe 27 martie că Vladimir Putin nu va avea nicio contribuție semnificativă la negocierile de pace. Nu mi-a fost niciodată frică, doar Putin vrea război. Ce poate spune un om care vrea război la discuțiile de pace, a spus Zelenski. Când a fost întrebat de ziarul francez Le Monde, Zelenski a adăugat că Putin nu este pregătit pentru discuții directe, nu am de gând să-i înghit narațiunea, nu mă interesează, a adăugat Zelenski. SUA au avut întâlniri separate cu delegațiile ucrainene și ruse pentru a demara negocierile de pace. Înainte de comentariile lui Zelenski, Putin a susținut că Ucraina ar trebui să fie supusă unui guvern temporar condus de ONU, de Națiunile Unite. Deci aducem aminte foarte bine de această balivernă. Și acum să vedem hărțile Deep State pentru 30 martie. În zona Herson, așa cum vedem, nu s-a întâmplat nimic în ultimele 24 de ore. În zona Zaporojie, la fel, este un front foarte, foarte stabil. Mergem în centru, în zona Velika Novosilica Pokrovsk. Și vedem, sunt mișcări doar la nord de Pokrovsk, în această zonă. Ia să vedem ce s-a întâmplat. Odată, aici avem o suprafață de 1 km pătrat, care a fost câștigată de către ruși. Așa, zona Toretskului. Dacă s-a întâmplat ceva, așa cum vedem, nu apare nimic pe hărțile celor de la Deep State. Verificăm imediat și ce s-a întâmplat pe hărțile Institutului pentru Studiul Războiului, dacă au existat anumite avansuri rusești sau ucrainene în anumite zone. Aici suntem într-o zonă în care nu s-au întâmplat foarte mari avansuri, dar iată, dacă ne uităm la nord de Ivanivka, în aceste două zone, vorbim de niște fâșii foarte mici, fiecare de aproximativ 1 km pătrat, așa cum se vede, au fost capturate de ruși în ultimele 24 de ore. În zona de nord, așa cum se vede, nu s-a întâmplat nimic, nici în zona Vovceanskului, probabil. Belgorodul nu ne este prezentat încă de cei de la Deep State, dar pe hărțile celor de la Institutul pentru Studiul Războiului vom vedea imediat dacă au fost avansuri sau regresuri ale armatei ucrainene. Vedem că nici în zona Kurskului nu s-a întâmplat nimic în ultimele 24 de ore, niciun avans mă refer, pentru că probabil sunt bătălii destul de crâncene acolo, dar ucrainenii încă rezistă în această zonă. Evaluarea Institutului pentru Studiul Războiului a campaniei ofensive rusești la 30 martie.
Cu principalele știri ale institutului, președintele american Donald Trump și-a exprimat disponibilitatea de a introduce sancțiuni suplimentare care vizează petrolul rusesc și sancțiuni secundare împotriva cumpărătorilor de petrol rusesc dacă președintele rus Vladimir Putin nu face progrese către o încetare generală a focului, inclusiv o încetare a focului pentru războiul terestru într-un viitor apropiat. Da, așa cum am văzut, el începe să semneze tot felul de contracte pentru pământuri rare, pentru metale rare. Un diplomat rus a oferit detalii suplimentare în urma cererii recente a președintelui rus Vladimir Putin de schimbare a regimului în Ucraina, punând părții externe să stabilească o administrație internațională temporară în Ucraina sub conducerea Națiunilor Unite a ONU. Știm povestea. Forțele ruse au lovit un spital militar și o infrastructură civilă în orașul Harkiv în noaptea de 29 spre 30 martie. Ministerul ucrainean al apărării a anunțat pe 30 martie că va înființa un departament de politică spațială, probabil ca să se pregătească de o înlocuire a informațiilor americane. Și aici avem hărțile Institutului pentru Studiul Războiului pentru ultimele 24 de ore. Aici avem Kurskul, aici avem harta Harkivului, aici avem harta Luganskului, Toretskul, așa cum se vede în aceste imagini. În continuare rușii reușesc să reziste, nu au fost încercuiți de către ucraineni în Toretsk. Pokrovskul, în acest moment, așa cum se vede în hartă. Donetskul, zona Donetskului, unde există mai multe confruntări, mai ales zona Pokrovskului, dar, așa cum am văzut, foarte mari avansuri rusești n-au existat în această zonă și, bineînțeles, încheiem cu hărțile Zaporojie și Herson. Și cu aceasta închei materialul de astăzi, iar dacă ați găsit informații utile în videoclip, nu ezitați să distribuiți acest material pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!